ingredientele principale, ca să zic așa. Frunza de viță din curte și mini, uite ce mari sunt, mini ardei din obor. Pentru început punem la fiert apă, opărim frunzele și ne apucăm de treabă. Și am pus apă pe foc, a început să fiarbă, am pus și sare în apă și acum arunc în apă câte un mănunchi mic de frunzulițe. Și vom face așa până le terminăm pe toate, nu le lăsăm mult pentru că ele sunt încă tinere. Schimbăm un pic culoarea, cel puțin așa le fac eu. Pe care le scoatem și continuăm rețeta. Și-au schimbat culoarea, le-am scos strecurătoare și cam asta e tot. Cât se răcesc frunzele, pregătesc compoziția de carne. Am pus un pic de untură pe foc. Facem bulg cu 2 cepe pe care eu le-am tăiat. O mermelim un pic cât să se moaie. Punem și puțină sare. Cât am luat în 3 degete. Și o lăsăm un pic până devine translucidă, așa, să fie un pic făcută. După care eu voi mai adăuga și orezul, las la răcit și ne apucăm de umplut. Punem și orezul, eu pun la ochi. În mod normal, și că 100 de orez la 1 kg de carne. Eu niciodată n-am cântărit, am pus la ochi. Fac și orezul un pic așa, după care puțină apă, bulion și asta e tot. Cota mea supărată ca de obicei, un pic de bulion. Mermelim. Apă. Nu mai pun, cum ziceam, alte condimente, sau nu ziceam. Nu sunt amețită ca de obicei. Și nu mai știu ce vorbesc. Deci nu-i pun alte condimente acum, voi pune când amestec carnea. Când orezul se răcește un pic. Mai las câteva secunde, sting focul și las la răci. Peste carne, pentru că s-a răcit, voi pune orezul. Dăm pe jos. Și condimente, după care ne apucăm să mestecăm. Voi pune sare, piper, puțină boia, cimbru, fiecare pune după gust. Cum ziceam, fiecare după gust pune condimente. Sare, cu toate că am mai pus și la căliceapa, piper, cimbru, boia,
Și ce face omul cu mâna lui? Lucru manual se cheamă. Cu mâna, fără mânușă, bineînțeles, spre disperarea unora, ne apucăm și mermelim. Am aruncat țărmăile în foi de fliț, cum ziceam când eram copil, în oală, cu doar 5 ardei până la urmă, cu căpăcele cu toate că nu se adaptau capacilor peste ardei astăzi de pusei, 3 frunze de dafie, înghesuite frumul, și în tigaia în care am prăjit orezul am desfăcut niște sos de roșii. Bineînțeles cu mirodenii, cu boroghine. Fiecare pune ce consideră. Eu am mai pus un pic de sare, am mai pus un pic de piper. Umplem cu apă. Fiartă, eu numai așa fac. Și aruncăm în cuptor. Ca să nu plutească, arunc și 2 farfurii peste și bineînțeles voi pune și capacul de la oală. Sălmăluțele mele sunt gata. După o oră și un pic așa arată. Nu vă spun cum miroase în bucătărie. Dacă prin telefon ați putea mirosi, ar fi nebunie, ar fi coadă la poartă. Vă recomand să încercați și rețeta mea. Și vă aștept în comentarii să-mi spuneți cum vi s-a părut. Roxy Cinela vă pupă!